Universitatea Constantin Brâncuș a realizat o campanie de informare cu privire la modul în care studenții pot să desfășoare stagii și angajări pe perioadă nedeterminată. Perioada de pregătire este de 6 luni. Iulian Denis Purdescu, inspector de muncă ITM Gorj, explică tinerilor studenți și absolvenți ai universității ce drepturi și obligații au. Reprezintă perioada de timp cuprinsă între data angajării și data finalizării stagiului și care se încheie cu eliberarea unui certificat sau a unei adeverințe semnată de angajator. Stagiul se organizează de către angajatorul, persoană fizică și sau juridică, ce poate potrivi legii să angajeze forță de muncă pe bază de contract individual de muncă. Perioada de stagiu reprezintă vechime în specialitate. Perioada de pregătire este de 6 luni, iar studenții au posibilitatea de a învăța în practică meseria pe care și-o aleg. Dumneavoastră, când terminați facultatea, aveți termen 60 de zile de la absolvire să vă înregistrați la Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă ca absolvent al ultimei promoții de învățământ. Persoanele care au împlinit vârsta de 16 ani pot să participe la programe de internship la un angajator. Care este scopul programelor? Să vă dezvolte abilitățile profesionale, să desfășurați activități în care să vă familiarizați cu activitatea organizației în care o să lucrați, să cunoașteți specificul activității unde urmează să vă desfășurați activitatea. La sfârșitul stagiului, absolvenții de învățământ superior primesc certificate de absolvire.